Salutare! Azi o să vă citesc o carte de 60. Ok, de 95 de pagini. Povestea se numește Povestiri cu detectiv și învață să citești. Cum așa arată? O să citim prima poveste. Cuprins. De la pagina 4. Da, uitați aici. Un caz și 3 copii. În sfârșit, vacanța! Bogdan, Liza și Matei se întâlnește la școală de detectivi. Acolo învață tot ceea ce trebuie să știe un detectiv. Exersează cum se urmărește un răufăcător. Cum se interpretează indiciile și cum se interogează martorii. După școală, prietenii ies la o înghețată. Deodată, vânzătorul țipă: "Hei, casa mea!" Opriți hoțul! Un bărbat a fugit cu banii din casa de marcat. Trebuie să-l prindem. Liza o ia la goană. Eu asigur următoarele, strigă Bogdan. Iar eu pun întrebări martorilor, spune Matei. E super faină această poveste. Liza urmărește bărbatul până pe plajă. Deodată aceasta dispare. În curând îi se alătură Bogdan și Matei. Nu poate fi prea departe, este de părerea Liza. Nicio grijă, îl găsim noi, spune Bogdan. L-am fotografiat urmele lăsate de pantofi. Iar eu știu cum arată, strigă Matei. Martorii l-au descris foarte precis. Copiii găsesc în nisip urmele făptașului. Le urmăresc până la o cafenea. Însă cine este hoțul?
Stați un pic că mă mănâncă capul. Matei repetă în șoaptă ce au spus martorii. Bărbatul are... chelie și barbă. Chelie și barbă. Este îmbrăcat cu un tricou galben și cu pantaloni maro. Ia priviți, este el. Bogdan sună la poliție. Vă mulțumim, spus polițiștii. Atunci când îl arestează pe hoț, ați făcut o treabă pe cinste. Întrebări din text. Ce fură hoțul? O înghețată, o casă de marcat, o cameră foto, o casă de marcat. Cine pune întrebări martorilor? Că Matei, da. Matei. Ce culoare au pantalonii hoțului? Maro. Ușor. Rezolvare. 1. O. Aici, țineți minte, O. La a doua. Aici e Ț de la Matei. Și 3. Am găsit. Poliție. Și cam atât a fost. Cam atât a fost. În 7 minute am și reușit să fac această toată carte. Dacă v-a plăcut, dați un subscribe, un like. Like și subscribe, nu subscribe, like. Subscribe și un like. Like și subscribe, că rimează. Un subscribe și like. Și un subscribe, dar să nu uităm și de clopoțel. Normal. Dați acolo urmărire. Și urmăriți-ne. Comentarii. Dați comentarii. Și dați acolo multe comentarii. Vă așteptăm pe canalul IBM Maia Patrick. Pa!